Bine v-am regăsit, dragi privitori! Emitem de aici din Chișinău. Bine ați venit la cea de 87-a rubrică a emisiunii Ochiul Inteligent. Sunt eu, Ana Guțu, profesor universitar, și astăzi vom vorbi cu preponderență despre ceea ce se întâmplă la noi în Republica Moldova, pentru că alegerile au trecut deja și suntem în forță pentru a vedea noua garnitură guvernamentală, după care vom reveni la soarta războiului din regiune. Vom vorbi și despre ceea ce se întâmplă în lume, dar mai cu seamă ceea ce se va întâmpla foarte curând în Rusia. Dragi privitori, zilele acestea, deoarece PAS practic a aruncat în spațiul public numele celui care va fi propus la funcția de prim-ministru al Republicii Moldova și cumva a început o campanie pe fundalul unei surprize de proporție la care cică nimeni nu s-ar fi așteptat și o campanie de denigrare deja a noului candidat, este vorba de Alexandru Munteanu. Vreau să vin cu o precizare. În toate țările civilizate, cu democrații mai vechi, partidele care participă la alegeri și, desigur, liderii acestor partide, din momentul în care câștigă alegerile, își asumă guvernarea și liderul partidului devine inevitabil prim-ministru al țării în care au avut loc aceste alegeri. Așa se întâmplă aproape în toate țările europene, unde există regimuri parlamentare sau semiparlamentare sau chiar și semiprezidențiale. Oricum, partidul câștigător este cel care își asumă responsabilitatea pentru guvernare. De aceea aș vrea să vă liniștesc pe toți cei care sunteți extrem de surprinși, și anume că de unde s-a luat acest Alexandru Munteanu, vai, au început discuții pe Facebook. Dragi privitori, nu există nicio țară în lume, o țară civilizată cu democrație veche sau chiar și incipientă, în care numele prim-ministrului s-ar decide pe Facebook sau pe TikTok. Deci nu vorbim acum de ingerințele terțe, externe în procesul electoral. Vorbesc despre tradiții, cutume partinice, politice, care sunt respectate și sunt puse în aplicare. În mod tradițional, dacă ar fi vorba spre Republica Moldova, în momentul în care PAS a câștigat aceste alegeri, funcția de prim-ministru ar trebui să revină președintelui partidului, care la ora actuală este Igor Grosu. Nu s-a întâmplat așa. Igor Grosu a ieșit într-o conferință de presă cu Dorin Recean, care a fost prim-ministru ultimii 2 ani jumate, și am aflat cu toții că Dorin Recean se retrage, numărul 2 de pe lista PAS, se retrage nu doar din funcția de prim-ministru și că nu va candida, nu va fi nominalizat, dar și își depune și mandatul de deputat și se duce în lumea afacerilor. În momentul în care această conferință a avut loc, eu personal am avut o interpretare foarte logică. Dacă un prim-ministru ad interim se retrage completamente din politică după ce a mers în campanie, după ce a chemat oamenii să voteze pentru PAS, fie că acest politician, dacă a ajuns politician Dorin Recean, eu totuși cred că el nu a mai ajuns să fie un politician cu adevărat, înseamnă că el fie că știe prea multe și știe în ce situație se află economia Republicii Moldova și nu dorește să treacă printr-o perioadă de zguduiri care ar fi nu doar o descreștere economică, dar și reforme care ar putea să fie blamate de alegători, și posibil că Dorin Recean își dă bine seama că în 2028 Republica Moldova nu va adera la Uniunea Europeană. Dar acesta este scenariul sau presupunerea corectă, pentru că politicienii, să nu uităm că nu sunt toți foarte morali, nu prea respectă etica și așa mai departe. Poate să existe și o altă explicație. Dorin Recean a fost rugat să plece și l-au dat într-o parte alte forțe din interiorul PAS, dar poate chiar președinta Maia Sandu, care are alte planuri pentru viitorul guvern. Toată lumea pe rețelele de socializare s-a plâns de caracterul sau pe caracterul anonim
al cetățeanului Alexandru Munteanu. Și, sincer să vă spun, nu știu de ce toată lumea consideră că în funcție de miniștri, prim-miniștri, trebuie să apară neapărat, trebuie să apară oameni foarte bine cunoscuți. Spuneți-mi, vă rog, dar dumneavoastră i-ați cunoscut pe cei 63 deputați PAS care au fost până acum în Parlament? Sau dumneavoastră îi cunoașteți pe cei 53 deputați PAS care au acces acum în Parlament? Desigur că nu-i cunoașteți. Deci mereu există loc pentru mai bine și mereu există loc pentru a identifica persoane care ar putea să-și ofere intelectul și munca în folosul Republicii Moldova în funcție de răspundere, pentru că, într-adevăr, funcția de prim-ministru este o funcție de mare responsabilitate. În condițiile în care Republica Moldova este conectată la fondurile internaționale, mă refer la finanțările internaționale, noi primim salarii, adică bugetarii primesc salarii, pensionarii primesc pensii, sistemul macroeconomic este susținut de aceste injecții financiare care vin din partea instituțiilor europene și instituțiilor financiare internaționale. Și nu este exclus faptul că plecarea lui Recean de fapt a fost un semnal dat de președinta Maia Sandu, care la rândul ei probabil că a fost poate orientată, ca să nu spun rugată, ca să nu utilizez alt cuvânt, orientată să-l propună pe Alexandru Munteanu. Deci cine este Alexandru Munteanu? El este un om de afaceri care a început afacerile aici în Republica Moldova, după care a gestionat fonduri de diferită proveniență, 20 de ani a locuit în Ucraina și a plecat de acolo, s-a refugiat în momentul în care a început războiul de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei. El este fondatorul Alianței franceze din Republica Moldova și vreau să fac aici unele explicații și lămuriri. Alianța franceză este o instituție care se creează în baza dreptului local. Este un dreptul local care oferă posibilități în conformitate cu codul civil, să creezi fundații, ONG-uri, SRL-uri sau altceva, organizații non-profit. Iată, această alianță franceză din Republica Moldova a fost fondată de Alexandru Munteanu. Și el, ca fost fondator, sau nu ca fost, chiar ca fondator al alianței franceze, este cunoscut ca un francofil, francofon, vorbește și franceza, și pentru toate acțiunile sale pe care le-a desfășurat încă la începuturile Republicii Moldova, a primit Legiunea de Onoare a Franței, este cavalier al Legiunii de Onoare a Franței. Foarte bine, și eu sunt cavalier al Legiunii de Onoare a Franței și în acest sens ne-am întâlnit nu o singură dată pe la diferite recepții cu ocazia sărbătorii naționale a Franței. Cumva nici n-a apucat omul numele lui să fie aruncat în spațiul public și gata, că ăsta nu e așa, că ăsta nu e. Investigații jurnalistice pe bandă rulantă, care conturi în offshore-uri, că nu știu ce mai are, au început să enumere averile. Oameni buni, el vine din mediul de afaceri și vreau să spun și altceva. Până la urmă, responsabilitatea politică pentru guvernul care va fi înscăunat o poartă PAS. PAS a câștigat aceste alegeri. Repet, nici într-o altă țară nu se decide cine va fi ministru sau prim-ministru pe Facebook sau pe TikTok. Este chestiunea PAS-ului, în exclusivitatea PAS-ului, să voteze acest guvern, să fie nominalizat prim-ministru și așa mai departe. Dar nu este exclus că posibil nici nu va trece candidatura lui Alexandru Munteanu. Poate să fie o simplă fumigenă. Putem să asistăm și la un astfel de scenariu. În tot cazul, dacă am analizat totul ce s-a scurs în presă în aceste zile, am lăsat să se calmeze un pic spiritele ca să fac această ediție a Ochiului Inteligent, se creează impresia că totuși în interiorul partidului de guvernământ există mai multe grupări și interesele acestor grupări desigur că nu coincid.
Să nu uităm că Spânu, cel care a plecat din funcția de ministru al energiei, el a fost ministru al energiei și de numele lui sunt legate mai multe decizii controversate. Dacă vă amintiți, linia Isaccea de înaltă tensiune, linia de înaltă tensiune electrică Isaccea Vulcănești-Chișinău a fost construită de o firmă indiană, chiar dacă la licitație a participat o firmă din România și propunea, vă zic că raportul preț-calitate și termene de execuție ale lucrărilor erau mult mai bune cele oferite de firma din România, dar licitația a fost câștigată de firma indiană și până pe aia a plecat, deci a plecat și el și din pas și s-a retras și așa mai departe. Dar nu uitați că oamenii lui Spână au rămas în guvern, Buzu, ministrul muncii, protecției sociale, deci este prietenul lui Spânu și el este prieten și cu Bolea. Gruparea lui Spânu și-a dorit să-l vadă pe Bolea prim-ministru. Dar aici, până la urmă, cuvântul și l-a spus Maia Sandu. De ce Alexandru Munteanu? Acum, dacă ar fi să analizăm din perspectivă neutră, vreau să știți următoarele. Știți foarte bine, dumneavoastră cunoașteți faptul că Maia Sandu este consiliată de mai mulți ani de Martin Zig. Martin Zig este un neamț, un fost președinte, poate chiar și actual, al Fundației Konrad Adenauer din București, cu sediul București, și este o fundație progresistă, stângistă cumva. Nu o singură dată Martin Zig s-a lăudat că el a făcut-o pe Maia Sandu președinte. Și știți că politica pe care o duce Maia Sandu și PAS este una moldovenistă, deci rețineți, vă rog, este un moldovenism european, dar oricum este moldovenism. Dacă observați PAS-ul și oficialii PAS-ului, inclusiv președinta Maia Sandu, folosește doar sintagma limba română. În rest, peste tot e moldovenesc, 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 Moldova mea, moldovioara mea, dragi moldoveni, toți moldovenii și așa mai departe. Am vorbit nu o singură dată pe acest subiect. Păi, nu degeaba această politică moldovenistă a devenit feroce din punctul meu de vedere, pentru că aceasta este linia Chișinău-Berlin, susținută încă de pe timpul lui Merkel, Steinmeier președintele, bine că se va schimba acum, Merz e alt lider, nou cancelar este de altă factură, dar Merkel era la mâna rușilor, știți că s-a întâlnit și cu Medvedev, mai mulți ani în urmă ne-au bătut palma în raport cu atitudinea față de Republica Moldova și ca Republica Moldova să nu se unească niciodată cu România. Germania este împotriva unirii Republicii Moldova cu România, pentru că în momentul în care Republica Moldova se unește cu România, România devine cel mai puternic stat din punct de vedere agrar și economic chiar al Uniunii Europene. Se adaugă populație, se adaugă teritorii și se adaugă potențial economic și posibilități de a investi și de a crește economia țării. România oricum crește. Turațiile economice ale României sunt excepționale, că mai e de ajustat la cheltuirea banilor europeni, este altceva, că mai sunt probleme cu justiția, așa mai departe, ca și în orice țară emergentă. Dar e mai bine, România este la acest capitol mult mai bine decât Bulgaria, chiar dacă ambele au intrat în UE în 2007. Deci revenim la linia Germania, Republica Moldova, Rusia, era Berlin, Chișinău, Moscova. Berlin, Chișinău, Moscova, acest triunghi. Acum, după pandemie, Franța, nu știu dacă ați urmărit evenimentele internaționale, Franța a devenit foarte, foarte interesată să devină mai activă în Europa de Est și în acest sens Ucraina și Republica Moldova erau pentru Franța un teren propice pentru a-și realiza dezideratul și pentru a reechilibra influențele lideriste europene în acest spațiu, în sensul că Franța, în frunte cu Emmanuel Macron, și-a dorit să înceapă o influență mai pregnantă și mai importantă în Ucraina și în Republica Moldova. Imediat au venit, va să zic, Agenția franceză pentru dezvoltare, știți că ei au investit în căile ferate, în eco, dezvoltarea mediului. Ea nu era prezentă în Moldova, ea acum este prezentă în Moldova, în Republica Moldova. Vin 10 de milioane de lei pentru tot felul de proiecte.
Până la aceasta, Republica Moldova a semnat pactul lingvistic la OEF și limba franceză trebuie, dar nu este, trebuie să devină o limbă importantă în tot ceea ce ține proiectele educaționale, dar și profesionale. Din păcate, și Maia Sandu și echipa PAS au avut o altă linie anglicizată, americanizată, engleză peste tot. Și nu este exclus faptul că susținerea pe care a manifestat-o Franța în raport cu Republica Moldova trebuie să aibă și, vă zic că nu doar beneficii pentru Republica Moldova, dar trebuie să fie și un feedback, adică o reacție de răspuns. Și pentru a reechilibra prezența europeană în Republica Moldova în folosul Franței, vedem că a apărut acest candidat care este Alexandru Munteanu, este francofon, francofil, cavalier al Legiunii de Onoare a Franței, cu proiecte, fondatorul Alianței Franceze. Care alianță franceză, atenție dragi privitori, a făcut foarte, foarte mult pentru comunitatea francofonă și francofilă din Republica Moldova, a finanțat burse de perfecționare pentru profesorii de franceză. Alianța franceză are multe proiecte educaționale în acest sens. Între timp a apărut și Asociația Profesorilor de Limbă Franceză. Profesorii și școlari și universitari au beneficiat de aceste schimburi de experiență. Au apărut proiectele legate de bursele oferite de Franța pentru tinerii din Republica Moldova. Foarte, foarte mulți tineri din Republica Moldova. Este Campus France la Alianța Franceză. Tinerii pot vizita, pot face și lecții de limbă franceză, învăța limba franceză pentru ca apoi să beneficieze de burse educaționale în școlile superioare în Franța. Deci, eu așa văd apariția candidatului Alexandru Munteanu și eu cred că este un semn de bun augur. Acum, eu n-am votat PAS. Știți foarte bine că eu nu am votat PAS, inclusiv din cauza că în PAS sunt foarte mulți antiunioniști, unii din ei chiar românofobi cu acte în regulă. PAS-ul nu-și dorește unirea. PAS-ul a exclus de pe lista sa mai multe persoane care pretindeau a fi unioniste, acum nu s-au mai regăsit în Parlament, duce o politică moldovenistă și PAS-ul nu are resurse umane strălucite. Deci sunt acolo vreo 2-3 poate care sunt mai vorbăreți, mai vorbitori, dar în rest este o masă amorfă care a votat și va vota în Parlament orice va spune Maia Sandu în primul rând, pentru că știți foarte bine, nici Igor Grosu și nici Răcean, care deja a demisionat, nu aveau aspect de lideri după care să meargă membrii partidului. Și vreau să vă spun că PAS va exista atâta timp cât va exista Maia Sandu în politică. Dar PAS va urma soarta inevitabil și soarta PLDM-ului, și soarta PD-ului, și soarta Partidului Agrar. Deci va descrește pentru că așa este dialectica politică și partinică. Partidele cresc, se erodează, dispar, apar altele, mai ales în Republica Moldova. Noi nu suntem o democrație veche, unde există tradiții, unde partidele mari, de altfel aceste partide mari au început să colapseze și în Europa. Vedem ce s-a întâmplat în Franța, vedem ce s-a întâmplat în Italia, în Germania, apariția FD-ului. Adică, oricum, este un proces dialectic inevitabil și poate că nominalizarea lui Alexandru Munteanu în calitate de prim-ministru va aduce poate o schimbare în tot ceea ce ține o nouă perspectivă asupra cum trebuie să se miște lucrurile în Republica Moldova cu o viteză mai mare, cu o eficiență mai mare, dar eu desigur că îmi pun întrebarea și mă întreb dacă, să nu fie vreo fumigenă care se va stinge pentru că nu va fi susținut din cauza luptelor fratricide ale grupărilor din interiorul PAS-ului, nu este exclus că poate să nu acumuleze voturile necesare și atunci se va merge pe nominalizarea unui prim-ministru din echipa PAS veche, de exemplu Bolea, da? Bolea este, numele lui Bolea este vehiculat cel mai des. În calitate de concluzie, vreau să vă spun că nu trebuie cetățenii care au votat PAS sau alții care nu i-au votat și care se preocupă, vai, ce va fi, cum va fi, cine este el,
nu trebuie să vă preocupați de aceste lucruri, pentru că responsabilitatea politică o duce partidul de guvernământ. Oricine sau oricare ar fi prim-ministru al Republicii Moldova, nu se vor majora salariile peste noapte, pensiile nu se vor majora peste noapte, economia Republicii Moldova nu va începe să funcționeze cu turații accelerate. Toate astea nu se vor întâmpla. Un lucru este cert și pentru mine și pentru multă lume, că Republica Moldova cu siguranță nu va adera la Uniunea Europeană până în anul 2028. Pentru că, și acum lent, trecem la ceea ce ne doare cel mai mult, la războiul din Ucraina. Dragi privitori, cer scuze. Războiul din Ucraina, din păcate, nu dă semnale că se va opri. Și nu este vorba despre războiul din Ucraina, că el trebuie să se oprească. Apropo despre doctrina militară care a fost adoptată, este un proiect de doctrină militară scrisă și așteaptă să fie adoptată în Parlament a Republicii Moldova, unde, atenție, este declarat, și nu glumesc deloc, cel mai mare pericol pentru Republica Moldova este războiul din Ucraina. Atenție, războiul din Ucraina. Iar războiul de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei este cel mai mare pericol pentru Europa. Deci și în această doctrină, pasiștii au reușit să miluiască Rusia, să nu prea o supere, și au formulat acest lucru. Bine, dar războiul din Ucraina cum poate să amenințe Republica Moldova? Nu războiul amenință. Rusia agresoară este cel mai mare pericol pentru Republica Moldova. Rusia agresoară, Rusia fascistă, Kremlinul fascist este cel care duce acest război și Kremlinul nu are de gând să se oprească. Acest lucru îl auzim în fiecare zi din gura propagandiștilor principali ai Rusiei, ei așa și spun. Ei îl amenință și pe Trump, ei amenință pe europeni, își bat joc de Emmanuel Macron, de Merz și așa mai departe, că tancurile lor vor ajunge la Berlin, la Paris, amenință englezii, toată lumea amenință și mai cu seamă cu butonul nuclear, cu arma nucleară. Să știți că omenirea este cu adevărat pe muchie de cuțit la ora actuală și pericolul unui război nuclear există, este un pericol real. Europa a început să se înarmeze și nu doar să se înarmeze, își pregătește infrastructura pentru a se apăra de eventuale lovituri nucleare. Armata își revăd munițiile, armamentele și le înnoiesc, ajută Ucraina, pe cele vechi le furnizează Ucrainei, ei cumpără noi avioane F-35, tot felul de rachete, tancuri și așa mai departe, artilerie, Patrioturi renovate, iar între timp Ucraina luptă pe front, mor ucraineni în fiecare zi, chiar dacă ruși mor mai mulți, dar și ucrainenii sunt sacrificați în acest război. Rusia, de o manieră, Kremlinul fascist și armata fascistă a Rusiei atacă toată infrastructura energetică a Ucrainei și face deja al 5-lea an ceea ce a făcut din 22 încoace, adică vrea să lase Ucraina fără căldură, fără lumină și de fapt asta face. Dar inginerii energeticieni ucraineni sunt foarte talentați, să știți că este o muncă extrem, titanică ceea ce fac inginerii ucraineni. Deci rușii acum au atacat, acum au distrus, toate echipele sunt pe loc, refac, repornesc, sunt jertfe pentru că mulți din acești ingineri sunt atacați și omorâți de dronele rusește. Armata rusă special atacă pe cei care refac energetica ucraineană, atacă convoiuri ONU pentru a salva vieți omenești, sunt atacate, deci misiunile ONU pentru salvgardarea vieților umane. Rușii, pentru ei nu există calificativ. Dincolo de faptul că sunt fasciști teroriști, sunt niște barbari. Sunt niște barbari cărora nu le pasă de viețile omenești, nici ale altora, nici ale lor, fiindcă rușii mor ca muștile, au însămânțat tot teritoriul acela pe care pretind ei că l-au cucerit și putrezesc acolo, fiindcă mulți din ei nu mai ajung să fie
cel puțin însicriați, da, puși în sicriu și trimiși acasă la rude. În toată această agresiune barbară a Rusiei împotriva Ucrainei, știți bine că Europa s-a mobilizat, dar, dragi privitori, desigur că mobilizarea europeană și mai ales cea americană trebuia să aibă viteză mult mai mare, pentru că Rusia fascistă a putut fi oprită în 2022, atunci când ea încă era slabă, când ea încă nu căpătase experiență pe câmpul de luptă, dar țineți minte cu ce s-a început totul. Au început să-i furnizeze Ucrainei veste antiglonț, măști, încă nu știu ce, până s-a ajuns abia la niște ajutoare mai consistente mai târziu. Pachetele de sancțiuni, s-a ajuns la al 19-lea pachet de sancțiuni, dar ele nu dau rezultatul scontat pentru că ocolirea acestor sancțiuni se face foarte bine de către Rusia. A angajat această flotă tenebră și petrolul rusesc circulă și se vă zic, transbordă și frontiere și nave și ajunge exact acolo unde trebuie să ajungă, adică în Uniunea Europeană. Anul trecut Uniunea Europeană a importat încă și mai mult petrol decât în anul precedent. Componentele în rachetele rusești și în șahedurile rusești sunt de proveniență și americană și europeană, din Marea Britanie, din Olanda, din Elveția. Au fost găsite componente în aceste aparate zburătoare ucigătoare și este foarte greu de urmărit traiectoria acestor componente, pentru că oricum prin firme terțe, prin state terțe și așa mai departe, ele ajung în Rusia și Rusia își continuă să-și fabrice aceste armamente. Care este soluția? La moment, și este bine să ne dăm seama despre acest lucru, Trump, după o perioadă lungă de reflexie, după sindromul Alaska, unde l-a primit pe Putin pe un covor roșu, numai că acest covor era prea îngust și era înconjurat de bombardiere americane, este adevărat, dar oricum a existat acest sindrom Alaska și Trump vorbea cu Putin aproape în fiecare săptămână, se giugiuleau la telefon și își spuneau cuvinte calde și așa mai departe. Să nu credeți că Trump nu-l mai iubește pe Putin. Ba da, el încă îl mai iubește, dar Trump depinde foarte mult de alegătorii săi, de Partidul Republican care l-a făcut președinte. Și la ora actuală, toate sondajele sociologice arată foarte clar că americanii îl susțin pe Zelensky și susțin că America trebuie să ajute Ucraina pentru a-l distruge pe Putin și a distruge Rusia. Și Trump nu are încotro, el trebuie să meargă pe rezultatul acestor sondaje, oricât de mult ar plăcea Putin. De aceea, ajutorul american nu a slăbit, dar desigur că menționăm faptul că Ucraina cumpără aceste arme și armamentul din Statele Unite, el nu vine gratis, îl cumpără prin statele membre ale Uniunii Europene care își reînnoiesc armamentul lor și artileria grea și avioane, aviație, tot, cumpără de la americani piese mai noi în acest sens și le furnizează ucrainenilor deja tot ceea ce ține de echipamente mai vechi. Dar oricum ajung aceste echipamente, aceste arme. Este important că Statele Unite nu mai insistă, Casa Albă, Washingtonul nu mai insistă asupra interdicției utilizării armamentelor americane în adâncul Rusiei. Deci Ucraina este liberă să utilizeze aceste armamente cum vrea și cum își dorește și desigur că armata ucraineană, știți bine acum, este în așteptarea Tomahawk-urilor. Ce sunt Tomahawk-urile? Sunt rachete puternice de croazieră care zboară la nivel foarte jos, variabil și care pot fi greu interceptate și doborâte, identificate și doborâte.
Trump a promis tomahawk-uri Ucrainei și despre tomahawk-uri vorbesc propagandiștii ruși, vorbește Medvedev, l-a amenințat pe Trump, Maria Zaharova, toată propaganda rusă vorbește împotriva furnizării acestor tomahawk-uri. Ei spun amenință cu arma nucleară, pentru că asta au făcut de fiecare dată când Ucraina a primit arme noi, tancuri noi, rachete noi, de fiecare dată Rusia a amenințat cu arma nucleară, dar acum cu adevărat rușii sunt speriați pentru că mâine deja, iată, Volodymyr Zelensky va fi la Casa Albă și va discuta cu Trump. În ultimul timp discută foarte des la telefon și în conferințele de presă matinale la Casa Albă, Trump nu prima dată deja afirmă că da, va da tomahawk-uri Ucrainei. Acum întrebarea se pune în felul următor: câte rachete Tomahawk va furniza, vor da Statele Unite ale Americii? Pentru că dacă vor da doar 10, vă dați bine seama că asta e nimic. Dacă le va da 1000, pentru că au undeva vreo 9000 de rachete Tomahawk americanii, dacă le-ar da 1000 și ar agrea lista punctelor strategice asupra cărora Ucraina vrea să tragă, desigur că asta ar fi un rezultat extraordinar. Adăugându-se la aceste tomahawk-uri rachetele Flamingo, rachetă dronă Flamingo și Neptun ale ucrainenilor, care ajung la circa 5000 km în adâncul Rusiei, desigur că putem să sperăm că războiul va lua o altă turnură. Apropo, Zelensky s-a întâlnit cu Vasil Maliuk, cel care a realizat operațiunea Pautina, ajutat desigur că de Marea Britanie, de exemplu, este informație publică, poate fi accesată. Probabil că se pregătește o operațiune foarte serioasă în Crimea, anume acolo cred că vor ajunge rachetele Tomahawk dacă ele vor fi furnizate foarte rapid Ucrainei și sperăm să se întâmple acest lucru, pentru că, așa cum a spus Volodymyr Zelensky, nu o singură dată, Rusia înțelege doar limbajul forței. Pace prin forțare. Rusia nu își dorește pace. Rusia niciodată nu și-a dorit pace. Rusia la ora actuală este fericită cu acest război, pentru că pe spatele acestui război se îmbogățesc și generalii și oamenii Kremlinului, acolo care fac parte din așa zisul Politburo 2.0, cele două grupări ale silovicilor și gruparea chipurile pașnicilor sau hulubilor păcii, dar nu sunt ei deloc hulubi ai păcii, al lui Chemizov. Rusia va înțelege nu doar atunci când va fi bombardată Moscova, va fi bombardat Sankt Petersburgul, pentru că altfel ea nu simte acest război. Ceea ce se întâmplă în Siberia, în Iacutia, în Buriatia, unde sunt aduși în sicrie cei care au pierit în acest război, prea puțin contează, pentru că ei oricum nu pot să schimbe nimic în Rusia imperială. Rusia este un mare imperiu, sunt mai mult de 80 de subiecte ale federației, care sunt republici autonome, care are regiuni autonome, diferite. Și să știți, eu am studiat componența etnică ale acestor regiuni autonome, peste tot rușii sunt majoritari, sunt mai mult de 50+%, în unele regiuni autonome sunt 70 și ceva, 80 și ceva, chiar dacă, imaginați-vă, în aceste regiuni locuiesc cu oameni de o factură rasială diferită, adică în Iacutia și așa mai departe. Oricum, ruși sunt mai mulți, cei care se identifică drept ruși sunt mai mulți, dar nu este exclus că dacă începe o tranziție definitivă a puterii la vârf la Kremlin, nu este exclus că poate se vor trezi din somnul cel de moarte și acești locuitori ai regiunilor autonome. Acum să revenim la Kremlinul fascist. Din canalele de Telegram, adică informație deschisă, accesibilă pe internet, propagandiștii sau cei care au legături cu au insider, adică informații din interiorul Kremlinului, ne informează că spre sfârșitul acestui an se va întâmpla etapa finală a tranziției puterii. În ce constă această etapă finală? Dacă știți, dacă vă mai țineți minte, eu v-am vorbit dumneavoastră despre potențialii
candidați la președinția Rusiei. Și apropo, pe 7 octombrie a avut loc ziua de naștere a lui Putin, iar pe 14 sau 13 octombrie ziua de naștere a lui Dmitri Patrușev, ficiorul lui Nicolae Patrușev, care a fost în fruntea FSB-ului, acum este consilierul pseudo-Putinului, pentru că asta numai Putin nu mai este, ei sunt mai mulți acolo, de fiecare dată sunt diferiți. Ba, în China e unul, în Coreea de Nord vine altul și așa mai departe. La tot felul de forumuri apare al 4-lea, al 5-lea, nu mai știi care din ei și unde este de fapt adevăratul Putin. Deci ei scriu, aceste canale de Telegram scriu că la ziua de naștere a lui Dmitri Patrușev, fiul lui Nicolae Patrușev, care la ora actuală este viceprim-ministrul în guvernul Rusiei, au venit să-l felicite mult mai mulți decât cei care s-au prezentat pe 7 octombrie la ziua de naștere a lui Putin sau pseudo-Putin. Și acesta este un semnal, acest semnal ne vorbește despre faptul că se pare că totuși Dmitri Patrușev este candidatura asupra căreia au convenit, el a împlinit 48 de ani, ambele clanuri, clanul lui Patrușev și al lui Chemizov, pentru a-l face președinte. Este adevărat că funcțiile acestui președinte vor fi revăzute, va fi schimbată și Constituția, asta cel puțin, despre aceasta cel puțin scriu canalele de Telegram care au insider din Kremlin. Deci, scenariul ar fi următorul, mai încolo spre finele anului, Putin sau Putin între ghilimele sau pseudo-Putin iese și anunță că el renunță la fotoliul de președinte și că se retrage și că anturajul lui îi propun să fie președinte la Curtea Constituțională a Rusiei. Între timp este numit un nou prim-ministru, sunt anunțate alegeri anticipate care vor fi câștigate tot de Edina Rosia, care Edina Rosia va schimba Constituția și va face din președinte o funcție mai puțin importantă, acordând funcții și responsabilități Consiliului de Securitate al Federației Ruse, care există astăzi, da? Și după aia, după ce va fi modificată Constituția, vor fi anunțate alegeri prezidențiale pe care, desigur că le va câștiga Dmitri Patrușev, pentru că el este alesul, el este unsul agreat de clanurile de la Kremlin. Dragi privitori, nu știu în ce măsură exact așa se vor desfășura evenimentele. Noi trebuie să știm un singur lucru, oricare ar fi finalitatea, oricare ar fi persoana care va ajunge în funcția de președinte a Rusiei, el oricum inevitabil, având în serviciul său toate instituțiile, mai ales cele coercitive, el va ajunge exact un al doilea, al treilea, al patrulea Putin, adică un țar, așa cum este obișnuită Rusia, pentru că Rusia nu poate fi condusă altfel. Ea are nevoie de țar, ea are nevoie de o persoană care să joace acest rol, iar țarul, dacă stă prea mult la putere, un mandat 2, 3, 4, de exemplu, așa cum stă până în prezent Putin sau pseudo-Putin, desigur că inevitabil se transformă într-un satrap care își dorește doar războaie, doar sânge și să cucerească noi teritorii. Asta este vocația Rusiei. Rusia merită să se demanteleze, adică să fie demantelată, să se destrame. Acest imperiu trebuie să se destrame. El se va destrăma. Și în aceste condiții, dacă scenariul va merge pe linia pe care v-am descris-o, ucrainenii vor avea șansa să învingă Rusia în acest război și să-și elibereze teritoriile. Pentru că atunci când se va da lupta pentru putere la Kremlin, Kremlinului nu-i va arde de războiul din Ucraina și oricum va fi o perioadă de slăbiciune a puterii centrale și Ucraina, dacă va fi masiv sprijinită de Statele Unite ale Americii și va primi armament, așa cum a promis Trump. El a promis până a deveni președinte în al doilea mandat, a spus așa, eu am să vorbesc și cu unul și cu altul.
Dacă Putin nu va dori, atunci eu am să inund Ucraina cu armament și ea va face ceea ce trebuie să se facă. Și sperăm că anume acest lucru să se întâmple. Iar noi, desigur că aici în Republica Moldova suntem prea mici, da? Și am încercat să vă liniștesc, să vă spun că indiferent de cine va fi premierul Republicii Moldova, noi nu jucăm un rol foarte, foarte mare în istoria omenirii. Este important să aveți grijă de dumneavoastră, de familiile dumneavoastră. Puneți un like la acest video, distribuiți-l dacă v-a plăcut și țineți minte că doar unirea Republicii Moldova cu România este soarta noastră autentică, drumul nostru autentic, firesc, natural spre civilizație europeană, spre securitate, spre bunăstare, așa să ne ajute Dumnezeu.